Salutare fraților, eu sunt Raul, cum bine știți, și de pe canal. Astăzi o să fac un video. O să vă arăt, am văzut o Kendama tare șmecheră, de la Kendama Sweets, la imagini. Prime-ul ăsta e șmecher. Uitați, prima de pe al doilea rând, Tropicalul, o să-mi iau eu. Cândva, da. Asta, fraților, uitați, asta, uite cât de bine arată. Nu știu, mie îmi place tare rău. E șmecheră. Asta voiam să-mi o iau, dar asta are cupele mai mari și m-am decis să-mi iau una din asta. Dar nu pe asta. Asta e Rider, eu mi-iau Tropical. Sper că v-a plăcut videoclipul, nu uitați să lăsați un like, un share, mă ajută, un subscribe, da. Și da, cam așa. Salut, i-am fost Raul.